Lăudăm pe Isus și Doamne ajută, dragi prieteni. De multă vreme mă gândesc să fac acest videoclip, să vă spun aceste lucruri sau nu. Sunt niște lucruri, niște informații șocante pentru dumneavoastră. Vor fi greu de digerat pentru 99,99% dintre dumneavoastră, însă trebuie să vă spun un lucru pe care nu vi-l spune absolut nimeni, nici măcar preoții la spovedanie, cei care sunt cei mai în măsură să vă spună lucrurile astea. Probabil că nici dânsii nu le știu, majoritatea. De aceea m-am hotărât cu foarte mare greutate să vă spun ceea ce vă voi spune în seara asta. Știu că mulți vor dezaproba probabil, dar eu nu fac altceva decât să vă informez. Fiecare să ia o hotărâre pentru sine așa după cum place lui Dumnezeu, de fapt, nu după cum vrea fiecare. Așa trebuie să ne îndreptăm inimile înaintea Domnului. Despre ce este vorba? Este vorba despre cei care au trăit înainte de căsătorie. Și ceea ce vă spun acum este dintr-o carte care se numește Îndreptarea legii lui Dumnezeu, tipărită la Târgoviște prin anii 1650 aproximativ. Puteți căuta pe internet, o să o găsiți în format PDF, o puteți descărca, dar mai ales vă rog să o citiți. Acolo scrie următorul lucru, printre altele. Dacă cineva, deci un tânăr și o tânără sau un bărbat și o femeie au trăit mai înainte de căsătorie, spune așa, nu au, dacă vor rămânea, deci se căsătoresc după aceea și rămân împreună până la moarte, nu au nădejde de mântuire. Și spune Pravila așa, canonul bisericesc, să se despartă curva și curvarul și nici de cum să nu fie împreună. Deci, iată că legea bisericească obligă pe cei care au trăit împreună înainte de căsătorie să se despartă. Deci așa spune motamo, să se despartă curva și curvarul și nici de cum să nu fie împreună. Și spune mai departe următorul lucru, că dacă oricare din amândoi, de fapt, că dacă vor trăi împreună până la moarte și nu se vor despărți, nu au nădejde de mântuire. Deci nu se vor mântui în vecii vecilor. Orice s-ar face, rugăciuni de la biserică, orice s-ar face, nu, pentru că o să veniți imediat și o să spuneți, da, dar pocăința. Pocăința ce este? Pocăința este părăsirea păcatului. Deci trebuie să lași păcatul. Dar dacă tu ai rămas cu păcatul, adică tu ai păcătuit cu acea persoană și continui să păcătuiești mai departe până la moarte, iată, nu ai nădejde de mântuire. Deci așa scrie acolo și spune că nu mai se poate, adică se admite ca să fie totuși să rămână căsătoria numai dacă cei doi se iubesc atât de tare încât și-ar pune viața în pericol, încât unul dintre ei ar putea să se sinucidă din cauza de lipsa celuilalt, adică pentru prea marea iubire față de celălalt. Dar iubirea mai mult față de un om decât față de Dumnezeu, asta nu poate să ducă la mântuire. Deci dacă cineva nu se poate despărți de persoana cu care a păcătuit până la moarte, de aceea nu are nădejde de mântuire, pentru că pune mai presus un om sau situația materială pe care și-au creat-o, sau copiii, sau orice altceva, mai presus decât Dumnezeu. Și iată, aceste persoane nu au nădejde de mântuire absolut niciodată. Vă dați seama cât de înfricoșător e lucrul acesta, care este o hotărâre a bisericii. Deci este din îndreptarea legii lui Dumnezeu. Vedeți că încă nici Pidalionul Sfântului Nicodim Aghioritul nu conține toate canoanele și toate legile bisericești care au fost de-a lungul timpului. Sfântul Nicodim Aghioritul ce a făcut? A adunat ceea ce a găsit. Deci a căutat cărți și tot ce a găsit a adunat și a făcut Pidalionul. Dar
foarte posibil că da, și într-adevăr că multe cărți au fost arse, multe cărți s-au pierdut de-a lungul timpului și iată că acum ceea ce avem este ceea ce a mai rămas. Deci asta am avut să vă spun, este extrem de important, nu vă spune nimeni și mare atenție la tot ceea ce faceți. Doamne, mântuiește-ne! Cam atâta. Domnul să fie cu noi cu toți. Amin. Doamne ajută!